Vă uitați la filme documentare? Da. Da. Nu. În principal doar la televizor, adică dacă merg la un film, la cinema, nu merg la un film documentar în general, prefer să merg la altceva. Îmi plac toate filmele documentare. Da, mă uit la filme documentare. Mai frecvent decât TV, altceva. Da, eu mă uit la filme documentare. Nu foarte des, dar mă uit mai ales la HBO. Da. Când și când, rar. Da? Îmi plac foarte mult. Foarte rar. Când reușesc să-mi fac timp, mă mai uit și la filme documentare. Da. Câteodată. M-aș uita dacă ar fi mai difuzate. Da, îmi plac filme documentare. Da, le urmăresc. Sigur că da. Despre ce a fost ultimul film documentar pe care l-ai văzut? Ultimul film documentar a fost despre Baobab. Nu mai știu numele, dar cred că era despre niște cupluri de pușcăriași. A fost un documentar foarte interesant. Un documentar despre cel de-al doilea război mondial, legat de Holocaust, problema evreilor. Ultimul film documentar a fost despre Tabu. Nu. Emisiunea se numea Tabu și am văzut o emisiune cu oameni care se tatuează pe față și care își pun 700.000 de piercing-uri. A fost despre Blue Note, era vorba despre formația de jazz, anii 60. Era un documentar pe Discovery cu niște domni care căutau niște case, le licitau, le cumpărau, le distrugeau. Ultimul film documentar la care m-am uitat, cred că a fost dimineață, a fost despre Prechin. Cred, a fost un studiu specific geografic și de care tratează viața animalelor. Biologie mă uit mai des pentru că am terminat în domeniu. Anumite filme despre spațiu și despre limitele lui. De un documentar, am văzut mai multe filme în ultima perioadă și mi-e cam greu să-mi aduc aminte unul acum. Aș vrea să zic că am văzut foarte multe filme documentare făcute de către un american, să zic așa, despre sistemul medical din America, despre atentatele de la 9-11, din 9-11. A fost despre bătălia de la Stalingrad. Pe animale și chestiile astea, pe Animal Planet. Filme documentare geografice, cele de anatomie îmi plac foarte mult. Cum vi s-ar părea o platformă online unde să existe doar filme documentare? Foarte interesant, foarte interesant. Eu tot timpul mă uit, ar fi ceva nou. Cred că este o idee foarte bună. Cred că e o idee bună și interesantă pentru că îți oferă flexibilitate. Poți să te uiți la un documentar când vrei și să alegi documentarul pe care vrei să-l vezi și tematica. Pe internet cred că ar fi o idee foarte bună. Chiar nu cred că există așa ceva până acum doar pentru asta. Copiii mei au internet și privesc. Da, am aflat lucruri noi. Interesant și nou. Și o idee bună. Păi e la modă, sunt foarte multe firme de toate genurile care sunt online și cred că ar fi o idee bună. Dar nu înlocuiește întotdeauna situația în care, știu, stai în pat, te uiți la televizor și butonezi, găsești un post cu un film documentar. Ar fi foarte interesant. Da, ceva gen YouTube. Da, chiar ar fi foarte ok. Ar fi super, pentru că ar fi mult mai rapid căutarea mea. Ar fi mai simplu de accesat în primul rând. Mi se pare foarte bună ideea și ar fi bună de promovat. Da, normal că da, decât cei la televizor, normal. Probabil că da, dar ar avea și o tematică care să atragă. Cu un subiect mai deosebit. Dacă sunt pe sunt pe domeniul care mă interesează pe mine sau ceva ce îmi place, mai mult ca sigur mi-ar plăcea să fie o platformă de genul ăsta. Mi s-ar părea o idee care se adresează unui public restrâns și anume cei care plac filme documentare, nu știu cât sunt la număr. Cred că ar fi nevoie la noi în țară de așa ceva. Și este nevoie să promovăm aceste lucruri. Super, super tare. Adică decât să stau să caut eu documentarele sau pagini de acest gen, care sunt prea puține, mai bine știu că e o platformă fixă, un site fix, care are cât mai mulți. Cred că ar fi mai ușor să te duci să găsești pe niște categorii ce ai nevoie să vezi. Eu m-aș uita una. Da, clar. Ce întrebare e asta?